Sofia Vicoveanca s-a născut pe 23 septembrie 1941 în Toporăuți, Bucovina de Nord, un sătuc de vis cum era apreciat înainte de a fi încăput pe mâna rușilor în 1940. Din zona Cernăuților, din Bucovina cea frumoasă și plină de tradiții, din întinsa Moldovă, iată de unde își trage Seva măestria interpretativă a celei care, mutată mai la sud de satul natal după anexare, în Vicovul de Jos, a îndrăgit folclorul lându-și numele de scenă Sofia Vicoveanca. Setea de a culege, păstra și transmite pe mai departe autenticile valori ale folclorului românesc au călăuzit-o pe Sofia pe tot parcursul carierei. La șaga, la n-ai mai rarul, diri-diri-diri-diri-diri, la jos chiar dacă n-ai habarul, numai să uiți de amă, cel ai dat sus-o, fiindcă sus, diri-diri-diri-diri-diri, la ea că-l târziu a s-a dus și de-o palmă coldu-i pus. Hai veniți la joc și voi, diri-diri-diri-diri-diri, la dacă vă place din noi, diri-diri-diri-diri, la noi e vor vă primi. Pământul să-l pătușim și jucăm ca ricum, știm că nu știm cât mai trăim, măi! Vocea de aur a Sofiei Vicoveanca, modul în care artista a înțeles să culeagă și să păstreze pentru generațiile viitoare valorile folclorice românești și, în general, întreaga sa bogată și valoroasă carieră, au făcut ca artista să fie comparată cu celebra interpretă a melosului popular, Maria Tănase. Dacă însă Maria Tănase nu ne mai poate încânta decât prin înregistrările sale vechi, Sofia Vicoveanca duce vocea sa de aur chiar și pe meleaguri străine, ori pe acelea în care sentimentul de străinătate devine necunoscut, căci în Moldova, de dincolo de Prut, artista, fie că o face doar prin cânt, poate să-și mai aline dorul față de meleagurile natale, astăzi aflate pe teritoriul Ucrainei. Bucovine, sor mândră, astăzi pe omul de